Da, n-am mai postat, știu, a fost cu examenele astea și a trebuit și eu să iau note bune ca să nu mă bată maica mea și ca să pot să filmez în continuare pentru voi. Short. Salutare toată lumea, suntem aici cu noi, pe canalul nostru Mirobolant și de data asta ne jucăm iarăși CSGO. Nu aveam microfonul pornit mai devreme, deci da. Tudor, but. Suntem cu Dani. Salutare pentru mine. Așa și... Da, n-am mai postat, știu, a fost cu examenele astea și a trebuit și eu să iau note bune ca să nu mă bată maica mea și ca să pot să filmez în continuare pentru voi. Short. Ok. Bun. Eu fucking muscă pe monitorul meu, băga mea și... Cu soarta aia. Și desigur că mă sună un handicapat, fix acum. Fuck my life! Și acum o să întreb, dar de ce nu răspunzi tu tot? Sigur. Ah, fuck! Îmi ștergeam mucii, boss! Nu mă futuți măta! Who's that? Is that Nogla? În sfârșit! Futuți Steam-ul mătii! Mereu mi se blochează pe fundal un căcat, frate. Am pierdut o rundă din cauza căcatului ăla, să-mi bag pula. English. Ah, Ăștia toți zic, Ia fac și- system. dă-ți microfonul mai încet. Mi-l dau rândea viitoare. Nu pot să aud fix nimica să-mi bag pula. Oameni Oltano? Să-mi bag piciorul. I think it's rotating. Nu, nu sunt rotating. Decât prin terror. Yep, they are going terror base. Yep, why did you go, man? Așteaptă. Aștept. Site-ul. Eu. Nu mai taci din gură, nu mai țipa că îmi spargi urechile. Hai. Bravo, dați-mi mai încet. Că nu mi-au nici gândurile. Acum mai bine? Mai, Acum? e ok. Fuck, I throw a grenade. Fuck my life. Fuck my life. Skill, frate, skill. One shot. Mamă, ce țipă ăla, ești prost? Shot, ia shot. One mid. It's B. Da, și ăla a fugit, s-a dus dracu.
aici, cred. Fac ce m-a speriat să-mi bag pula. Te rog. Știu, dar ce să le fac? Stai site-ul. Sau lasă că duce prin site. One B. Cred că zi. I mean it's B. Okay. Yes, B, B, B. De ce am presimțit că o să-mi iau unul prin apă din miez? One car, two. Unul cal și unul pastilă. Sau plafon, sau cum se numește căcatul ăla. Bravo, cal. Bravo. Eu vreau defuz, dă-mi mie. Piși pe tine. Aveam. Piși pe Where? tine. Bolt așa. Boltul mă piși pe tine, Dani. Ai Asimovul pus sau M4 unes? Îmi pasă onest. Logica lui Tudor. Are kill confirmed, are Asimov M4 și s-a făcut M4 unes, Hyper-B și un P250, un P2000 Fire Elemental. Păi da, mi se pare corect. One long. One shot. Tu tot bauzi, frate. Ah, e lower. Lasă-mă în lower tunnel. Oh, stați, că e builder încă. Bun, și el e builder. Bă, futuți, care era ăla? Era în lower... Nu, eram soart. Eram upper mid. Da, bă, băieți, mă, și-am dat camera aici mai așa, ca să puteți voi să vedeți acolo în dreapta câtă viață mai am. Sper să fie mai bine. Adică, na, dacă tot sunt nesimțit, pot să vă blochez o leacă din... Dar nu, eu nu sunt nesimțit, băieți. Că am văzut, știi, că mi-a zis un băiat că nu mi se poate vedea viața. Și eu aveam camera tăiată într-un fel și era frumos decât dacă o așezam acolo. Și m-am gândit să o așez în altă parte. Și să Bravo. Și I-am să o dat tai o- altfel. Încă unul lung. Mamă, Bravo. ce bun e Tudor ăsta. Are 6-2, bravo Tudor. Mam! Deci, cred că ăsta e cel mai bun scor al meu de când m-am apucat de chestii gros să-mi bag ăla. Dar nu, tu ești leu, frate. Frate, eu nu sunt zeu, mă, eu sunt idolul la femei. Ce dai?
Tu ai tras pe 250? Da. Ai să la click B cumva? Flash. Nu văd cum de nu ți l-ai luat flash-ul ăla. One mid. One mid, one mid. Bă, vezi, nu cumva e la nostru. Nu, eu nu la... Ok, taci. Dani, n-apă tunnel, apă tunnel. E dat, nice. Oh my god. Ultimul e Era. B. Da, știu. Ia, shh. N-aud nimic ca să-mi fac piciorul, nu știu de ce. L-aud! Unde nu moții, mătii, ești? Bă, l-auzeam, mă! Moții, Hai, nu e panică, man. Oh, boss, oh! Te dracu de negri. Negriciosul, mătii. Bă, ce se întâmplă cu ăsta din spatele meu, mă? Ce se mai întâmplă și de astea? Ești om, ca tot. Ca tot alții. Mama. Long. Too long. Nu ia pe mid. Să mult că mi-a dat prin ăla. One up mid. Mi se pare că am căștile activate, dar One sunt pit. foarte handicapat. Oh, shit! Taci. Bravo, GG. Oh. Avea Tudor? pe banca. Bun. Dacă erai mort și vedeai asta, am făcut kill jump de la car în pit cu AWP-ul. Lucky, well. Opa, ce-am făcut? Ah, fuck, am defused. Bă, ăla de la ei e român, capitanul Burcea. Acum ți-ai dat seama? Da, că nu m-am uitat la ei până acum. Și ce contează dacă e român? Ai văzut prea mulți ruși, te-ai dezobișnuit de români sau? Da. One mid, help me. Rezistat! Behind you! Last one is lower tunnel or mid. Don't rush him. Cum că mătii? Oh, măti. Thank you. Bravo. Tu dacă dai mie AWP, Ce vrei, mă? dai mie AWP în asta. Ia. Îți dau M4 sau ai bani? Am bani destul. I go long.
Nu bun, nu bun. Fuck. Too short! Aha. Dar longul nu ține nimeni? Nimeni. Și nici mid-ul. Da, măta! Dar știu ce o să mă țină pe mine în formă. Păi da, nu. Thank you, Dani, thank you. Ce frumos să aud. Tu ești foarte prost. Oh, nu mă așteptam. Pota. Tu, dar. Dani, ăsta e kill confirmed, să-mi va piciorul. E foarte strâns meciul, după cum puteți vedea. Eu am făcut și eu un troll într-o rundă. Am jucat numai cu Deagle-ul runda trecut. Fuck. One, Unde sunt comentariile Tudor Baus Hacker? what the fuck? Sorry, Aia- mate. Lol, Tudor. Dar, what the fuck, eu eram foarte concentrat. Și când te-am văzut, direct te-am luat. One, lor, Hana. Eram concentrat de mă... Este dau dublu zoom. Facem gen of lecțiuni. Mamă, ce-ar fi fost dacă aș fi făcut un kill? A fost aia. Las-mă în mid. Dacă aș ști ăla că se uită 2 AVP-uri pe el.